așa arată totul. După aceea. Da. Și cam așa se face. Asta se bagă aici. Nu mă întrebați de ce sunt două. Probabil că... Da, dacă e. Dar... Da, asta poate să fie. Știți? Care mai multe. Da, are mai multe, da. Și are... Da, mai are o din asta. Probabil că dacă sunt 5 din astea și sunt 5 în familie, la unele este doar o din asta, de prins asta, de pus asta aici. Capătul care se rotește, peria. Și a mea are două. Probabil, da. Cum v-am spus, pentru familie de 5. Și acesta este încărcătorul. Ăsta se bagă în priză. Vine electricitatea, iar eu voi pune periuța. Periuța va sta ceva de genul. Și ăsta va fi băgat în priză. Să scrieți în comentarii dacă vă place noua mea periuță. Și vă recomand și vouă asta. Oral-B Yo Kids. Și dacă mai vreți, există așa pentru fete. Fete cu Elsa. Și mai există o grămadă de modele. Stați un pic. Are și stickere dacă stați să întrebați. Uitați. Și... Stați că... Oh my god, cât are. Stați un pic. Când desfăceam aici, am descoperit și asta. Foarte tare. Și cam atât a fost cu noua mea periuță de dinți. Probabil că o să fac și un vlog când mă spăl pe dinți cu ea. Uitați-vă un pic. Oh, o ador. Cam atât cu vlogul. Pa, pa, vă pup.